Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Luăm și astăzi pulsul energiei din momentul prezent. Să vedem cum vă poate ajuta, pentru că, evident, trebuie să vă folosiți și voi discernământul. Nu vă puteți ghida în totalitate, luând cuvânt cu cuvânt de aici și aplicându-l în viața voastră, decât într-o oarecare măsură, așa mă gândesc că vă poate ajuta un cuvânt, o idee, ceva de genul. Mai sunt comentarii unde așteptările sunt mari, ca și când eu aș avea răspunsul pentru toți cei care mă urmăresc și pentru viețile tuturor celor care mă urmăresc. Noi suntem parte dintr-un câmp de energie de unde, după cum spuneam, ne influențăm reciproc cu sau fără știința noastră, gândurile, emoțiile, viețile, dar de acolo până la a avea eu răspunsul absolut este cale lungă. Omul își face viața cu mâna sa. Și spun asta pentru toți cei care au urechi să audă. Să vedem. La nivel de plan, la nivel de relații, la nivel de plan material și emoțional. Dacă nu rezonați cu mesajele și cu modul meu holistic de a lucra, pentru că abordez psihologic, abordez din perspectiva amplă, numerologică, spirituală, nu doar pentru că doi de monede spune că contrabalansăm opțiunile. Nu așa. Este un sistem un picuț mai complex și cine nu rezonează, sunt pe YouTube alți oameni care poate vă ajută mai mult. Curcubeul, speranța, din nou îndrăgostiții și o alegere. Evul, o alegere care are legătură cu trecutul sau alegerea din momentul prezent, să fiți cu băgare de seamă că este influențată de trecut. Dar puteți păși către vremuri mai bune, este o închidere de ciclu aici și din nou fiți cu băgare de seamă că unii s-ar putea să vă ușurați acum viața, să ajungeți la o concluzie, dar să o repetați, pentru că l-am pe re aici, care înseamnă retrogradare sau reevaluare. Este foarte interesant cum, iată, aici avem principiul despre care vorbea Kant, cum îl vedea Kant pe 6 ca pe 9 sau pe 9 ca pe 6. Și, de fapt, 6 și 9 sunt unul și același, sunt aceeași spirală a vieții, doar că aceasta este în materie, noi, omul, iar aceasta este energia supremă, conștiința supremă din care toți venim. Suntem fractali desprinși din conștiința supremă sau divinitatea. Una cu tot ceea ce există sau unul. Labirintul, călătoria, 15, numărul diavolului în tarot, care vorbește despre planul fizic-material și cum ne învârtim, iată, în cerc, vedeți că se leagă. Puteți acum obține ceva, dar un pic de atenție că s-ar putea să intrați în același cerc fără să vă dați seama de acest lucru. O călătorie aici care, de altfel, pentru unii dintre voi se poate transforma și în ceva complet nou. Fluturele și metamorfoza, 22, este o ascensionare pentru unii dintre voi aici, o depășire a unui efect sau o înțelegere a unei cauze profunde, la nivel psihologic, spiritual sau din planul material, de ce anume s-au întâmplat în viața voastră niște fapte, niște lucruri, niște treburi cu care voi vă confruntați aici. 22 este număr maestru care vorbește despre a construi, despre energia care construiește. Și vedeți cum toate lucrurile în viață au dublu sens, erau puse așa și de aici am o perspectivă și de aici am o perspectivă. Când mai curăț spațiul aici, le așez și eu cum nimeresc. Dar nimic nu e întâmplător, deci o puteți lua fie înapoi, repetând o istorie din trecut, cu cineva nou, cu cineva vechi, un serviciu nou, un serviciu vechi, dar același tipar sau ceva complet nou.
Și spun sau, pentru că da, puteți manifesta sau. Creația, dragii mei, este făcută pe cifra 2. 1, 2. 1, 2. 2 ochi, 2 urechi, 2 nări, 2 rinichi, etc. 2 mâini, 2 picioare. De aici vine dualitatea, polaritatea, concentrare. Și avem temperanța, calm, așezat, echilibrat. Și avem și toate elementele din natură aici. Ne concentrăm pe o direcție, pe a construi ceva, pe a integra. O acceptare este aici. O acceptare a trecutului și depășirea acestuia. O închidere de karmă. La nivel de relație, mi-am luat tarotul acesta nou. Tare am oscilat înainte. Îmi place foarte mult, dar este profund. Scoate la suprafață niște lucruri așa pentru care să vedem câți suntem pregătiți. Avem 8 de spade, asul de monede, 10 de monede și 9 de cupe. Să vedem. Iată, ajungeți la o cauză profund psihologică a traumelor voastre de până acum. La nivel de relații, aici avem 8 de spade, dar mi se arată o spadă. Adevărul. Unii dintre voi vă veți confrunta cu un adevăr, care pe unii vă va întrista, iar pe alții vă va ajuta să vă eliberați de această karmă. Iar 8 este format din 7 și asul de spade. O strategie care anterior nu a dat roade. Ceva ce eu am crezut că este adevărat și mi-am făcut planul, în teorie, 7 de spade, a venit în capul meu înapoi ca un efect de bumerang, 8 de spade. M-am sabotat sau poate a fost doar ideea mea, planul meu, strategia mea, care m-a făcut să văd că realitatea nu este în concordanță cu așteptările mele, ceea ce mi-am dorit. Stabilitate, bunăstare la nivel de căsnicie, relație, trai. Pentru alții dintre voi, depășiți, încheiați, după cum spuneam, ceva ce are legătură cu trecutul. La nivel de relație. Relație așa cum o știm noi în planul fizic. Ne vedem, ne întâlnim, ne mutăm împreună, ne căsătorim, poate și copii și apoi depinde după caz. Luptăm pentru putere sau cedăm și ne armonizăm. Asul de monede și 10 de monede. Plecați într-o călătorie, plecați de la asul de monede, de la o oportunitate către împlinire. Foarte mulți dintre voi depășiți această stare de anxietate și frică. Frică, teamă. Trebuie, pentru a obține ce vă doriți, trebuie să ieșiți din această teamă. Dacă ne referim la persoana voastră de interes, pe voi vă îngrijorează faptul că s-ar putea să vă fi uitat, unii dintre voi, da, să aveți această teamă, în timp ce persoana voastră de interes este la viața sa și și-a urmat drumul și calea. S-a concentrat pe, în unele cazuri, bunăstarea sa materială, în altele cazuri pe altă direcție. Și acest lucru pe voi v-a lăsat într-o tristețe cumplită, aș putea spune aici. Alții dintre voi sunteți vulnerabili și vă este teamă că ceea ce vă doriți voi nu se mai întâmplă sau când se întâmplă. Este o nerăbdare aici. Sunt niște provocări legale pentru unii dintre voi aici care vă împiedică să intrați din nou pe o direcție lină și clară cu persoana la care vă gândiți voi aici. Pentru cei care sunteți singuri, aveți o teamă, spuneți niște lucruri care vă dezavantajează. Cuvintele sunt vibrație, vibrația este frecvență. Frecvența se regăsește în câmpul de energie, de unde este purtată sub formă de informație și atunci transmiteți în câmpul de energie, în univers, niște lucruri care vin înapoi către voi fix ca o confirmare, nu ca ajutor, nu ca schimbare. Și trebuie să vă schimbați mentalitatea pentru a putea declanșa acest nou început. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, relație stabilă, aici văd că puteți avea parte de acest
echilibru, dar s-ar putea ca unul dintre voi să cheltuie mai mulți bani și acest lucru să vă deranjeze. Pentru cei care sunteți separați, ce înseamnă 8 de spade? 10 de bâte. V-ați pierdut speranța, v-a consumat așteptarea. Asul de cupe. V-ați consumat iubind pe cineva care se pare că are tot ce își dorește în altă parte. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aveți regele de cupe. Este doar o perioadă așa sau o zi sau un moment în care posibil să aveți neînțelegeri cu soțul, soția. Este tensiunea zilei în curs, pur și simplu, dar lucrurile se rezolvă. Dacă soțul sau soția v-au greșit, vor reveni către voi cu vorbe mai dulci, cu apreciere și scuze. Iar pentru cei care sunteți singuri, aveți 3 de spade. Trebuie să vă îndepărtați, după cum spuneam, de ceea ce spuneți și de afirmațiile pe care le faceți. 9 de cupe pentru cei care sunteți separați. Are 3 de cupe. Unii dintre voi sunteți într-o fază de compromis în care vă bucurați de un trio amoros sau vă bucurați alături de persoana voastră de interes, chiar dacă sunteți într-un trio. Pentru alții dintre voi, dorința voastră devine o bucurie. Vi se arată calea prin acel as de spade din 8 de spade, dacă înlăturați 7 de spade de acolo și renunțați la așteptări. Încă o carte pentru cei care sunteți separați. 8 de monede. Vreți recunoștință, vreți ca cineva să vă vadă neapărat. Acest om va lăsa ziarul din mână atunci când va fi pregătit, când va termina ceva ce are de făcut aici. Drept urmare, persoana la care vă gândiți voi aici, pentru cei mai mulți dintre voi, este concentrată pe ceva. Și prinsă într-o buclă, da, este foarte concentrată pe ceva ce are de făcut și nu vă vede. De îndată ce persoana respectivă va termina drumul pe care este, treaba pe care o are, indiferent de situația în care vorbim, și va integra acea experiență în viața sa, vă va vedea fix în fața ochilor săi. Încă o carte pentru cei care sunteți despărțiți, pentru că aici voi lucrați singuri, depuneți efort singur. Și aici avem steaua. V-ați îndepărtat de sufletul vostru, probabil că sunteți la depărtare, sunteți la distanță de această persoană, faceți tot posibilul să-i atrageți atenția, tocmai de aceea l-aveți și pe 7 de spade aici, dar după cum vă spuneam, omul acesta va vedea drumul când își ia ochii și atenția de unde o are acum, concentrarea, da? Ce aveți de făcut în acest proces acum, ca să vă fie bine, să trăiți frumos și în armonie? Răbdare, temperanța, echilibru, calm, liniște. Asul de monede. Are 3 de bâte. O nouă șansă, o ocazie să mergeți la drum către împlinire. Sunteți împliniți. Uitați, omul acesta are capul în sus. Are satisfacție. Are o reușită aici, care ceva. Plantează, culege și plantează deopotrivă. Deci are o situație din care câștig și câștigi. Aici pentru 9 de cupe la cei care sunteți căsătoriți. Aveți regina de cupe. Da, iubire, regele de cupe, regina de cupe, soțul vă cere sau soția vă cere scuze, se liniștește situația, cineva își dă seama că a greșit, ori voi, ori ei, și reintrați în rutina voastră fără niciun fel de problemă. Aici unii dintre voi s-ar putea să descoperiți inclusiv că aveți copii, oricum vă leagă sentimente de iubire acum. Iar pentru cei care sunteți singuri, ce dorință aveți? Asul de bâte, un nou început. Un nou început, însă până la soare aici, vedeți, trebuie să porniți, să ieșiți din casă. Să începeți să faceți ceva. Pentru că la ușă, da, poate veni curierul,
vecinii, dar voi trebuie să depuneți un efort, voi trebuie să întreprindeți o acțiune, de la voi pornește intenția de a vă găsi pe cineva. Deci, dorința voastră se poate manifesta prin acțiunile voastre, prin intenția voastră. Pentru asul de monede, cei care sunteți căsătoriți, aveți 2 de spade, vreți să faceți ceva în legătură cu planul vostru financiar, în legătură cu viața de familie, unde vă protejați sau vă protejați finanțele și posibil de acolo să fie apărut discuțiile în cuplu. Unul cheltuie mai mult, altul este mai cumpătat, dar aceste lucruri se rezolvă. Pentru cei care sunteți singuri, aveți 2 de cupe, asul de monede pentru voi înseamnă într-adevăr o oportunitate de a întâlni pe cineva care vine către voi sau către care voi vă îndreptați conform vibrației voastre interioare din acel moment. Iar pentru cei care sunteți în separare, avem spânzuratul. Voi aveți, după cum spuneam, de integrat ceva, de transformat ceva. Pentru că altfel reluați situația exact ca în trecut. Vă învârtiți în cerc și în karmă. Spânzuratul aici mai spune și că unii dintre voi s-ar putea să vă fi sacrificat inutil, iar alții dintre voi pur și simplu trebuie să stați puțin pe loc și să cugetați, pentru că omul acesta aici merge pe această frânghie, dar nu pare să-l deranjeze, adică nu-l ține nimeni aici, este o alegere proprie. Asul de monede pentru voi la nivel de împăcare spune mai așteaptă puțin și învață ceva din lucrurile care s-au întâmplat pentru a putea să-ți concentrezi atenția, dar echilibrat. Nu se manifestă decât din echilibru. Pentru 10 de monede avem 5 de spade pentru cei care sunteți în separare, adică un compromis. Practic ați schimba merele pe pere, dar tot aproape fermentate. Deci, pentru cei care sunteți nu căsătoriți, în separare, a existat ceartă, au existat tensiuni și tensiunile acelea trebuie vindecate, transformate, integrate, pricepute. Tot pentru voi o carte, Regele de bâte, ceva legat de orgoliu, ceva legat de eu am avut dreptate, ba eu, ba e ca mine, ba e ca mine. Trebuie învățat aici, o luptă pentru putere și încă o carte pentru voi, roata destinului, care spune centru, echilibru. Trebuie să integrați în voi, să vă întregiți, să vă înțelegeți și să vă iertați reciproc. Pentru cei care sunteți căsătoriți, oh, ce frumos, regina de bâte. Și la voi aici a fost ceva legat de planul financiar, după cum spuneam, eu vreau așa, eu vreau așa, și cine are mai multă putere sau cine câștigă mai mult, s-ar putea să fi fost la voi. Drept urmare, calm, echilibru, banii mei sunt banii tăi sunt banii mei și hai să ne armonizăm, dacă despre bani este vorba, dar cam despre asta văd că este vorba. Sau despre stabilitate, responsabilități acasă, în cuplu, cine ce vrea, un concediu, un drum. Pentru cei care sunteți singuri, 10 de cupe. Puteți, după cum spuneam, să vă întâlniți alesul, dar cărțile pentru voi au fost clare. Trebuie să vă eliberați de 3 de spade, de durere interioară și de ceea ce spuneți, pentru că nu puteți să materializați judecând sau protejându-vă, da, pe voi înși-vă de ceva de care nici voi nu știți ce este. Cea mai bună carte care descrie pentru cei separați acum situația. Autoritate și diplomație, da? Voi v-ați lupta pentru putere aici, s-au spus cuvinte care au rănit și cineva s-a simțit neputincios. Și atunci voi vorbeați, ați văzut cum este aici cartea și băteați din picior și persoana aceasta nici nu vă mai asculta. Tocmai de aceea nu vorbiți acum, pentru că energia voastră nici măcar nu-i atinge, se duce în eter, nu-i atinge, vorbiți către umbra lor, nu către ei. Trebuie să aveți răbdare și să învățați niște lucruri de aici. Pentru cei care sunteți căsătoriți, iubire,
lucrurile se ameliorează, este doar un moment în care poate ați avut provocări, dar pentru voi lucrurile merg mai bine, pentru cei care rezonați cu mesajul, iar pentru cei singuri avem elementul de aer, cauți o uniune, cauți o uniune a minții și spiritului. Vedeți că la voi este vorba despre ceea ce spuneți și ceea ce gândiți. Acest lucru vă împiedică manifestarea în acest moment. Schimbați asta, schimbați modul în care vorbiți. Pe planul material avem 10 de băte, lumea, regina de monede și înaltul preot. Ce drăguță este! 10 de băte, multă oboseală pentru niște drumuri pe care doriți să le încheiați și pentru foarte multe responsabilități pe care le aveți sub un contract semnat, dar care v-au obosit. Unii dintre voi ați ajuns la sfârșit de contract și vă gândiți acum cum să vă susțineți și să vă mențineți stabilitatea financiară și către ce să vă îndreptați. Și va fi foarte important să vedeți ce anume a funcționat la actualul loc de muncă, ce nu, pentru a obține ceva mai bun, nu tot același lucru. O schimbare pe laterală, fix la fel, în acest context este mai puțin recomandată. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți provocări legate de o casă care nu se mișcă, nu știu în ce măsură rezonează mesajul cu voi și atunci voi s-ar putea să fiți nevoiți să mai scoateți niște bani în plus pentru niște treburi care au legătură cu autoritățile. Pentru alții dintre voi, văd că sunteți cu lucrul mai pe lângă casă și acest lucru v-a obosit și ați vrea să ieșiți mai mult în lume. Poate lucrați de acasă și acest lucru vă dezavantajează sau ați obosit voi, vreți mai mult, vreți altceva. Dacă vorbim despre restricții financiare aici, ați obosit sau faceți niște planuri de rambursare anticipată, ați obosit să achitați niște treburi și vă gândiți cum să faceți, să termin odată cu autoritățile, cu stările. Altceva aici, pentru alții dintre voi văd o legătură cu taxele și cu impozitele, ceva ce v-a cam scos din funcțiune. Da, știu că abia s-au încheiat și știu că este absolut bizar, nu știu cum este prin alte țări, dar la noi în România plătești de 2 ori asigurarea medicală sau dările pentru sănătate. Și pentru contract de muncă și pentru dividende dacă ești antreprenor, plătești de 2 ori același lucru. Deci ceva de genul acesta este aici. Trebuie să faceți o plată dublă. 10 de bâte, are 5 de spade, poate fi ceva de genul acesta cu niște acte sau cu un compromis sau cu niște lucruri care nu merg bine în legătură cu casa despre care vorbeam sau serviciu, nu știți ce să faceți pentru că v-a cam prins în aer sau niște vorbe care au fost spuse aici v-au încurcat, v-au dus la acest sfârșit, poate v-ați dat demisia, iată, din senin și trebuie să stați un pic pe loc pentru că nu este nimic irevocabil, ireversibil aici, ci să cugetați mai bine. Regina de monede are turnul, vă este teamă de responsabilitățile acestea, dar veți găsi o cale să treceți peste, Unii dintre voi văd că vă apărați, după cum vă spuneam, sunteți în conflict cu o autoritate sau aveți de plătit niște dări sau nu vă vin niște bani promiși. Nu-mi dau seama, sunt atâtea țări, legislații, 2 de cupe, dar veți avea un ajutor. Aveți ajutor de la cineva care vă scoate dintr-o încurcătură de natură financiară care a venit peste noapte peste voi ca drobul de sare. Alții dintre voi s-ar putea să fi semnat niște acte și acum să suportați niște consecințe pentru că nu ați fost atenți la ce ați semnat, dar din nou puteți primi ajutor aici de la cineva care este expert specialist în domeniul său. Ce este aici la nivel financiar?
Ceva neașteptat vă bucură. Veți rezolva. Pe plan emoțional avem 5 de cupe, 3 de spade, asul de spade și 3 de cupe. Ce interesant, vedeți? Asul de spade de aici. Asul de spade de aici. Cineva v-a tăiat aripile, pentru unii dintre voi chiar voi înșivă cu ceea ce ați gândit și nu s-a întâmplat conform așteptărilor voastre. Pentru alții dintre voi posibil să fie avut parte de o durere, de o dezamăgire foarte mare, dar pe care acum o puteți alchimiza, transformând-o din supărare în bucurie. Alții dintre voi vă puneți repede pe picioare așa, neașteptat din nou, pentru că puteți materializa o discuție cu persoana la care vă gândiți voi. La nivel spiritual, cred că ați aflat niște informații care vă frânt aripile, în sensul că ați descoperit un adevăr mai ascuns, mai tăinuit despre lumea în care trăim noi și despre tainele vieții, nu zic mai mult. La nivel de sănătate s-ar putea să aveți niște dureri cronice care nu vă dau pace, poate la nivel de membre, poate la nivel de coloană, la nivel de gât, la nivel de piept, iar alții dintre voi ceva pe la inimă, o provocare și trebuie să țineți acum regim și să fie un regim foarte strict sau să fiți foarte atenți la rutină. Aveți de urmat o rutină, dar după ce faceți ce aveți de făcut aici, nu cu asta, că pe asta l-am mai folosit, vă veți bucura tare mult. Vă veți bucura tare mult. Vi se ameliorează cumva starea. Avem cavalerul de cupe, bucurie. Dacă vorbim aici despre persoanele în discuție, pentru toate cazurile aveți cavalerul de cupe. O vorbă mai dulce, emoție, trăire. În toate cazurile veți avea parte de iubire sau acolo vibrația poate fi una bună din care să porniți. 3 de spade, ce ne spune? Împărăteasa. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fiți supărați pentru că ați descoperit cu asul acesta de spade din partea partenerului. Îl avem și pe 3 de cupe aici. Un amant, o amantă. Acum, în trecut, când ați descoperit, și acest lucru va cauza foarte multă durere, dar pe de altă parte adevărul va și eliberat pentru că nu mai trăiți în minciună. Pentru alții dintre voi să știți că descoperiți că sunteți părinți sau puteți descoperi că sunteți părinți. În cazul în care nu se mai aplică, puteți fi bunici. Pentru alții dintre voi primiți un sfat bun de la mama, dacă o mai aveți, dacă nu, vă puteți conecta cu ea în plan eteric. 4 de bâte, ceva ce are legătură cu stabilitatea iastă, pe plan medical. O persoană foarte empatică vă ajută să vă repuneți pe picioare, să vindecați ceva, vă dă o soluție foarte bună. Iar pentru cei care sunteți căsătoriți, se reîntoarce bunăstarea, veselia, iubirea în casa voastră. Pentru cei care sunteți singuri, puteți intra într-o relație cu cineva, dar din vibrația împărătesei, care știe că merită, este vindecată, are totul sub control. Pentru cei care sunteți separați, din nou, trebuie să vă elevați până la nivel de iubire necondiționată. Nu te judec, nu mă judeci, te iert, te înțeleg, am învățat, am descifrat ce s-a întâmplat aici. Și regina de monede din nou, vedeți că apare această regină de monede de aici, nu, aici era, regina de monede care spune că nu puteți avea doar voi grijă sau doar voi responsabilitatea acestei relații, ci trebuie să fiți în regina împărătesei care atrage lângă sine un întreg, nu o jumătate. Cea mai bună carte pentru starea aceasta emoțională. Adevăratele sentimente sunt mascate, tăinuite, deci posibil unii dintre voi ați descoperit ceva.
așa cum am spus anterior, și acel lucru va doborât. Asul de spade, ați descoperit un conflict sau ceva ce v-a cauzat durere, ca un pumnal prin spate, deci o trădare posibil cu acest 7 de spade aici. Și seducție, pasiune și romanță. Pe alții dintre voi vă înalță, da? Este la orizont cineva care vă va seduce, cu care puteți începe o relație. Pentru alții dintre voi descoperiți de fapt că lumea în care trăim este așa cumva în funcție de credințele fiecăruia dintre noi, că realitățile noastre diferă în funcție de experiența de viață și planul de conștiință pe care îl avem. Alții dintre voi vă ascuțiți cumva intuiția și citiți printre rânduri niște lucruri. La nivel de sănătate, o să mai trag o carte, n-am ajuns acolo. La nivel de stare emoțională, această trădare va durut, dar cineva trădat aici va și trezit spiritual. Iar pentru sănătate, ce frumos, avem fix caduceul, veți primi vești bune de la distanță, da? Deci pentru sănătate fix semnul sănătății. Talismanele. Un copil, da, avem aici un copil sau ceva nou, poate lua naștere, o cheie, o soluție a unei karme care are legătură cu voi, dar și cu copiii. Trebuie să vă elevați. Acest diamant îmi vorbește despre lumină, nu despre iluminare. Iluminarea este artificială ca și iluminatul stradal. Luminarea este naturală, pentru că noi suntem lumină, nu ilumină. Deci mă luminez și văd cauza, rescriu efectul sau creez altul, pentru că fac un salt spiritual care are legătură cu iubirea mea, pe care pot acum să îl repar și funcționează cu bucurie. Am o altă cheie care deschide niște secrete aici, care mă pun pe o nouă direcție în viața mea. Avem noi sau o victorie în relație, în legătură cu relația mea, în legătură cu starea mea de bine. Un simbol al trandafirului, descoper un secret, descoper ceva, aflu ceva ce are legătură cu persoana mea de interes. Din nou o inimă. Poate lucrurile nu sunt la fel cum am așteptat, dar potențialul este unul foarte bun. Și aici am, pentru că trebuie să cred în iubire, dar în iubire la nivel de frecvență înaltă, ca să pot să manifest iubirea asta din 15. JW, un hotel sau o cameră, vedeți ceva pe o cameră, pe telefon, într-o cameră, niște mesaje posibil din trecut ale cuiva. Folosiți-vă intuiția. Acest lucru mai poate însemna că cineva din trecutul vostru revine, poate reveni, dar este vulnerabil și își va ascunde sentimentele, va poza în altceva mai puternic, dar de fapt este vulnerabil. Aici la nivel de sănătate aveți nevoie sau provocări la ochi sau nu numai, la beta-caroten, vitamina C, să aveți grijă. Aveți un simbol al norocului, veți avea așa ghidare și un căluț aici care spune că cineva s-ar putea să fi fost alături de voi atât cât le-a fost bine și apoi să fi plecat. Pe de altă parte, lucrurile se pot întâmpla rapid și puteți afla niște vești. Aici ce mai avem? Un 5, un 7 avem, sau 12, o închidere de karmă sau ceva ce are legătură cu 12, cu un săgetător, cu un capricorn, cu 5, taur, gemeni, toate semnele opuse, scorpion, săgetător din nou, sau rac, capricorn, leu, vărsător. Știu că sunt multe, dar dacă le-am enumerat au o însemnătate aici.
Încă o cheie. Vărsătorul, iată. Independență. Unii dintre voi vă ridicați în picioare, deveniți independenți și stăpân pe emoțiile voastre, iar alții dintre voi aveți de-a face cu cineva care pur și simplu este detașat așa ca om, ca natură, ca structură și nu are legătură cu voi, ci așa este el însuși, ea însăși, și de acolo este lecția voastră de viață. Pentru că, spre exemplu, nu-i tot una o relație cu un rac față de o relație cu un vărsător. Un rac o să stea legat de tine și un vărsător o să te iubească de la distanță, pentru că așa este arhetipul. Nu este obligatoriu, nici general, dar cam așa este predispoziția. Un rac o să stea pe acasă, o să tragă cu casa, cu familia, în timp ce vărsătorul o să aibă viața sa și o să te susțină și pe tine să ai viața ta separat de-a lui. Da, cam atât, dragii mei, pentru astăzi. Vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși, pe data viitoare. Pa, pa!